Doamnelor și domnilor, bine ați venit în sala Constantin Stoicescu a Facultății de Drept a Universității din București. Vă mărturisesc că am o stare de spirit amestecată, am sentimente amestecate astăzi în fața dumneavoastră și în fața profesorului meu. Pe de o parte sunt trist, pe de altă parte sunt bucuros. Sunt trist pentru că, odată mai mult, prin apariția acestei cărți a profesorului nostru, se dovedește că noi, foștii dânsului studenți și colaboratori, n-am reușit să învățăm suficiente de la dânsul. N-am reușit să învățăm în orice caz să fim harnici și să scriem atunci când trebuie, cât trebuie și cum trebuie. Pe de altă parte, sunt bucuros pentru că, apărând această carte, domnule profesor, m-ați scutit de sarcina de a scrie propriul meu curs de drepturi reale, pentru că, evident, l-am recomandat deja, studenții care sunt în sală știu asta, studenților din anul 2 de la materia drepturilor reale. Sunt în același timp, evident, bucuros să fiu alături de dumneavoastră la un astfel de eveniment care este, ca multe evenimente de la Facultatea de Drept, emblematic pentru facultatea noastră, pentru corpul său profesoral și pentru Universitatea din București în general. Aș vrea să încep cu un moment, cu permisiunea domnului profesor, care nu are neapărat legătură cu lansarea de carte, este însă într-o legătură, să spunem, cel puțin indirectă, prin faptul că se lansează astăzi cartea Drept civil, drepturile reale principale a profesorului Corneliu Bărsan, care nu este numai profesorul nostru, nu este numai judecător la Curtea Europeană a Drepturilor Omului, este și profesor emerit al Universității din București. Prin decizia numărul 1090 din 18/10/2012 s-au hotărât următoarele. Având în vedere aprobarea Senatului Universității din București privind acordarea titlului de profesor emerit domnului profesor universitar dr. Bărsan Corneliu, în conformitate cu prevederile articolului 289 aliniatul 3 din Legea Educației Naționale numărul 1 pe 2011, rectorul Universității din București, profesor universitar dr. Mircea Dumitru, numit prin Ordinul Ministrului Educației, Cercetării, Tineretului și Sportului numărul 6685 din 20/12/2011, decide: începând cu data de 18/10/2012, se acordă domnului profesor universitar dr. Corneliu Bărsan titlul de profesor emerit al Universității din București. Decizia este însoțită de diplomă în care scrie: se acordă profesorului dr. Corneliu Bărsan titlul de profesor emerit al Universității din București pentru merite deosebite în dezvoltarea activității didactice și științifice și pentru contribuția exemplară la promovarea excelenței academice și profesionale în cadrul Universității din București. Domnule profesor, dați-mi voie ca în numele Universității, al rectorului, al facultății, să vă înmânez această diplomă. Fostului meu student și asistent, astăzi distins decan al facultății, pentru această diplomă și această calitate pe care am primit-o. Alte cuvinte, la momentul la care sper că îmi veți mai da cuvinte. Mă mai gândesc, domnule profesor. Păi dacă o... Știți dumneavoastră cum se întâmplă lucrurile. Poate nu strică o foarte scurtă explicație pentru acest moment despre care unii se vor întreba de ce a avut loc astăzi. Încă o dată, cred că momentul este bine ales și nu s-a putut înmâna din partea Universității și a facultății această diplomă profesorului Bărsan pentru bunul motiv cunoscut de toată lumea, că dânsul fiind judecător la Curtea Europeană a Drepturilor la Strasburg, nu este întotdeauna
la Universitatea din București, Facultatea de Drept, deși noi știm că este întotdeauna cu sufletul alături de noi. Aș vrea să dau cuvântul celor care vor vorbi, în mod evident, mai bine ca mine, despre această carte, invitațiilor care sunt astăzi aici în fața dumneavoastră și pe care o să-mi îngădui să nu-i prezint în bloc, ci pe măsură ce vor lua cuvântul. O rog pe doamna profesor Claudia Costea, și dânsa a fost studentă a profesorului Bârsan, de altfel mă întreb dacă în sală e cineva care nu i-a fost student, s-ar putea să fie, să spună câteva cuvinte despre lucrarea care se lansează astăzi. Doamna profesor, aveți cuvântul. Mulțumesc, domnule decan. Domnule profesor, domnule decan, dragi colegi, onorat auditoriu, am fost rugată să vă vorbesc astăzi în calitatea mea de director de departament, respectiv al Departamentului de Drept Privat, al cărui membru este și distinsul meu profesor, decan, domnul Corneliu Bârsan. Sigur că trebuie să răspund unei astfel de solicitări oficiale, dar am să-mi rezerv dreptul ca alături de această calitate să vorbesc și în numele fostei studente a domnului profesor, a fostei colaboratoare în echipa de conducere a acestei facultăți și, evident, a unui fost discipol al distinsului profesor Corneliu Bârsan. Cred că esențial pentru existența subiectului nostru de drept, astăzi titularul unei creații intelectuale, este universalitatea juridică, de fapt și de drept, unitate abstractă, ați putea să ripostați, supusă modificărilor și transformărilor, v-aș răspunde, care sunt privite prin originalitatea și noutatea pe care o au, pe de o parte, iar pe de altă parte, prin libertatea de voință a autorului de a privi mai multe bunuri în întregul lor și nu separat. Fiecare subiect de drept, ne învăța în anul 2 de facultate dragul nostru profesor, are un singur patrimoniu, oricât de multe drepturi și obligații ar cuprinde acesta. Ne mai spunea atunci că patrimoniul fiecăruia este unic și divizibil, putând face obiectul unei afectațiuni numai în cazurile și condițiile impuse astăzi cu titlu de excepție, nu de lege, ci de către titularul întâi al unui drept real și apoi al dreptului patrimonial, proprietarul creditor, autorul lucrării, drept civil, drepturile reale principale, în lumina reglementărilor noului cod civil. Profesorul universitar doctor și doctor honoris causa Corneliu Bârsan a încălcat, în opinia noastră, încă din momentul apariției cărții, prevederile articolului 627 din noul cod civil, înstrăinându-și bunul pe o durată mai mare de 49 de ani, în ciuda interesului legitim și serios care i-a marcat întreaga carieră, a literei și spiritului în care a format generații de juriști. Nu intenționez să vă prezint, domnule profesor, în acest moment de viață și apogeu al carierei, pentru că, în opinia mea, vă numărați printre aceia care nu au nevoie de nicio prezentare, pentru că se prezintă singuri
prin opera care le poartă amprenta personalității și semnătura. Pasiunea pentru drepturile reale și teoria obligațiilor, exigența și minuțiozitatea cu care ați scris, și nu numai, mă îndreptățesc să spun că o trăsătură a personalității dumneavoastră complexe o reprezintă caracterul solid și maniera de a prezenta nuanțele și înțelesurile nebănuite pe care le ascund instituțiile dreptului civil în lumina noului cod. Citindu-vă interpretările și soluțiile la problemele controversate, mărturisesc că v-am asociat adagiului labor omnia vincit improbus. Stăruie în amintirile mele promptitudinea cu care ați răspuns la solicitările pe care am avut uneori îndrăzneala să vi le adresez și ori de câte ori mă gândesc la dumneavoastră, îmi revine obsesiv în minte o caracteristică a dumneavoastră, rigurozitatea științifică. Dând timpul înapoi și gândindu-mă la împrejurările în care v-am cunoscut, și cu permisiunea dumneavoastră am să le dezvălui acum pentru întâia oară, în troleibuzul 66, venind spre facultate, îmi amintesc cu plăcere de sfaturile pe care le-am primit, de eleganța discuțiilor științifice purtate, de încrederea pe care ați avut-o în mine, lucruri care mă îndreptățesc din nou să spun că o altă trăsătură a personalității dumneavoastră o constituie sensibilitatea și înțelepciunea. Cuvintele mele, oricât de elogioase ar fi, nu sunt convinsă că vor reuși să descifreze complet complexa dumneavoastră personalitate și de asemenea nu știu dacă am reușit, cel puțin pe alocuri, să egalez măestria dumneavoastră. Se spune că sunt lucruri în viață care nu se uită niciodată. De un lucru sunt însă convinsă, că n-am să uit niciodată pe aceia care au contribuit la formarea mea profesională și spirituală, n-am să uit niciodată locul unde m-am format și grație căror maestri. Iar dumneavoastră sunteți unul dintre ei. În ciuda realităților și a lumii dezlănțuite și nebune în care trăim, vă rog să primiți astăzi bucuria de a reuși să exprim în cuvinte ceea ce cuvintele nu ajung și nu pot niciodată să exprime. Prețuirea mea sinceră și îndrăznesc a spune și o statornică admirație pe care le nutresc față de dumneavoastră. Mulțumesc organizatorilor acestui eveniment pentru că mi-au acordat posibilitatea să vă doresc în numele colegilor Departamentului de Drept Privat ca reușitele dumneavoastră să continue și în anii ce vor veni, conferind noi valențe activității căreia, cu dăruire și devotament, îi dedicați inteligența, energia și forța dumneavoastră de muncă. Și pentru că fiecare carte își are propria cale de împlinire, uneori anevoioasă, alteori ușoară, și toate cer efortul multor oameni, pe lângă cel al cărui nume apare pe copertă ca autor, vă cer permisiunea să mă adresez în încheiere lor. Pentru Gabriela Bârsan, care v-a fost mereu alături, care s-a bucurat, a râs, a plâns sau a dansat cu dumneavoastră, mulțumiri pentru că a știut să nu vă facă să simțiți că aveți și alte îndatoriri în afara profesiei și a scrisului. Tinerilor colaboratori pe care i-ați format, le amintesc că felul muncii este un element esențial al contractului individual de muncă, care nu poate fi modificat decât prin acordul părților, adică urmându-vă exemplul. Drum bun și lumină vă dorim, domnule profesor,
și așteptăm să ne oferiți prilejul. La mine se împlinesc 12 ani de când am avut onoarea să vorbesc despre lansarea aceleiași cărți. Era adevărat în iarna lui 2001 și mă bucur și vă mulțumesc încă o dată pentru încrederea pe care mi-ați acordat-o, oferindu-mi astăzi posibilitatea nu să vorbesc despre cartea dumneavoastră, pentru că există destui specialiști în drept civil care o pot face mult mai bine decât mine, ci despre dumneavoastră și mi-ați dat posibilitatea să vă mărturisesc gânduri pe care nu am avut ocazia să vi le împărtășesc personal, iar pe de altă parte am optat pentru această variantă tocmai pentru a nu vă plictisi și a încerca să reiterez jocul de cuvinte juridice pe care l-am prezentat în 2001 la lansarea aceleiași cărți. Vă mulțumesc! Îi mulțumesc doamnei profesor Claudia Costea, directorul Departamentului de Drept Privat al Facultății Drept a Universității din București, și o să-i încalc competența spunând ceva ce dânsa n-a spus. Domnule profesor, nu știu, spre nefericirea Curții de la Strasburg, nu știu dacă spre nefericirea sau fericirea dumneavoastră, mandatele de la Curte nu sunt perpetue. Nu vreau să spun când se termină al dumneavoastră, vreau doar să vă spun că, în calitate de decan, pot să spun că asta este spre fericirea Facultății de Drept și tot în calitate de decan sunt convins că și directorul de departament, împreună cu noi toți, colegii dumneavoastră și foștii dumneavoastră de studenți, vă așteptăm în colectivul departamentului după data la care vă veți termina mandatul. Sunteți de acord, doamna director? Da, și s-ar putea, cine știe, se termină mandatul de decan. Am să-i dau cuvântul acum domnului profesor universitar dr. Eugen Chelaru, decanul Facultății de Drept la Universitatea din Pitești, și cred că știe toată lumea, nu-i așa? Fost doctorand al profesorului Bârsa. Mai mult decât atât, un demon al trufiei nu mă lasă să nu menționez și faptul că profesorul Chelaru este unul dintre autorii și coordonatorii primului comentariu al noului Cod Civil apărut în România. Domnule profesor, aveți cuvântul. Este deprisos să spun că din momentul în care am aflat că voi avea acest fericit prilej de a lua cuvântul cu prilejul lansării cărții dumneavoastră, noi dumneavoastră cărți, mă încearcă emoții și sentimente amestecate. Pe de o parte, emoția și bucuria pentru faptul că dumneavoastră ați găsit de cuvință să apelați și la mine pentru a rosti câteva cuvinte despre această carte. Pe de altă parte, pentru faptul că aveam, dincolo de emoții, am avut un moment de, n-aș putea cum să-l caracterizez, eu eram pe cale să trimit la editură cursul de drepturile reale. Așa că, în acel moment, evident că am stopat totul, am așteptat, am luat cartea dumneavoastră și odată cu recenzia pe care am făcut-o, am revăzut-o cu creionul în mână, am văzut cu creionul în mână tot ce a scris dumneavoastră, mi-am refăcut citările, acolo unde era cazul, am făcut referiri la noile opinii pe care le-ați formulat dumneavoastră și sper ca la sfârșitul lunii să am și eu prilejul să lansez noul curs de drepturi reale. Așa este, am fost studentul domnului profesor, am fost și doctorand și îi datorez foarte mult inspirației domniei sale în alegerea tezei de doctorat. Inițial alesesem o altă temă, ceva cu dezmembrămintele, nici nu știu exact cum și într-o discuție cu domnul profesor a venit ideea de a schimba tema tezei și teza s-a numit Circulația juridică a terenurilor.
Inspirație mare din partea domnului profesor, pentru că sub îndrumarea domniei sale am reușit să elaborez într-un timp record teza. Vreau să vă spun că așa atunci mi-a dat niște emoții îngrozitoare, pentru că mi-a spus: profesore, eu mă așteptam la 4 ani, aveam 4 ani la dispoziție. Când se apropia de sfârșit al 3-lea an, m-a anunțat domnul profesor: păi nu știi că plec la Strasbourg? Și până în iunie să fii gata. Adică asta se petrecea cu 3 luni înainte discuția și eu știam că m-am în față încă un an. Așa că vă dați seama în ce ritm a trebuit să lucrez. A fost una din marile mele realizări profesionale, acea teză realizată sub îndrumarea directă a domnului profesor Bârsan, și sunt convins că fără această îndrumare n-aș fi putut să vorbesc în acești termeni și nu vorbesc eu, ci într-adevăr a fost o lucrare care a fost de un mare interes la vremea respectivă. Cea mai mare recunoaștere profesională, în calitate de autor de manuale universitare, am primit-o tot din partea domnului profesor Bârsan, atunci când mi-a făcut surpriza de a face referire la mine ca la o speranță confirmată în materie, alăturându-mi unui nume deja prestigios în domeniul dreptului civil, domnului profesor Stoica, și a făcut acest lucru într-o ediție anterioară a Drepturilor Reale și vă mulțumesc, domnule profesor, pentru aprecierea pe care ați făcut. Așa că vă dați seama dumneavoastră în ce stare am primit eu solicitarea de a face o recenzie. Adică cum? Ce să fac? Să citesc acea carte și să fac niște referințe critice? Orice se poate critica până la urmă, dar sigur că acest lucru nu este de făcut cu prilejul unei lansări și nici probabil nu eram persoana cea mai potrivită. Este o carte, drepturile reale, sigur că toată lumea știe ce înseamnă o carte de drepturi reale, dar am privit-o cu un dublu interes, dintr-o dublă perspectivă și cred că pentru toată lumea prezintă această chestiune, această nouă carte, interesul pe cele două coordonate. Pe de o parte, vine după ce s-a publicat, a intrat în vigoare nou cod civil. Și din proprie experiență știu, pentru că atunci când am lucrat și la comentariile codului civil, există o mare capcană în care poți să cazi. Textele, de foarte multe ori, textele din nou cod, par a fi aceleași ca și cele din vechiul cod, doar cu un limbaj adaptate cu un limbaj modern. Dar nu este întru totul așa. Și atunci am urmărit cu atenție modul în care domnul profesor a abordat aceste chestiuni și în recenzia pe care am făcut-o m-am raportat în special la aceste noutăți care au apărut în această nouă carte. Apoi am privit-o, desigur, și din perspectiva confruntării cu propriile mele opinii. Și nu în ultimul rând, cu curiozitate, știind sigur că voi regăsi asemenea referiri, cele mai autorizate referiri la jurisprudența CEDO și incidența sa asupra materiei despre care discutăm, pentru că nu este așa, domnul profesor vede lucrurile din mijlocul lor, chiar din evenimente, nu numai din ceea ce se publică și se poate interpreta de către un cititor, ci cel care este unul dintre cei care participă la construirea acestui fenomen juridic care se numește jurisprudența Curții Europene a Drepturilor Omului. Și nu m-am înșelat, în repetate rânduri, dacă ar fi să fac referire numai la limitele dreptului de proprietate și legătura sa cu abuzul de drept, sunt citate acolo două spețe ale Curții Europene a Drepturilor Omului, care tratează problema într-un dublu registru. Pe de o parte, o situație care a constituit abuz de drept, pe de altă parte, o altă situație în care Curtea a decis că nu este abuz de drept, toate legate de prejudiciile
pe care le reclamau persoane ce susțineau că li s-a încălcat dreptul la viață privată, respectiv în componenta sa referitoare la dreptul la un mediu sănătos. Era vorba despre prejudiciile care se aducea prin poluare, erau aduse prin poluare industrială. Și am înțeles, poate odată în plus, că autorii Codului Civil au consultat cu siguranță și această jurisprudență, pentru că odată au reglementat problema abuzului de drept. Sigur că doctrina juridică românească s-a preocupat de problema abuzului de drept, în general, mai puțin în problematica abuzului de drept în materia drepturilor reale. De fapt, nici nu cunosc un manual de drept civil, de drepturi reale, în care cineva să fie abordat din această perspectivă problema abuzului de drept. Este pentru prima dată când într-un manual, într-o carte universitară, cum este aceasta, drepturile reale principale, se tratează această problemă. Din perspectiva, deci abuzul de drept, din perspectiva în legătură cu drepturile reale, dar și din perspectiva limitelor dreptului de proprietate. Este adevărat că ideea este facilitată de structura Codului Civil, care pe de o parte reglementează, așa cum spuneam, abuzul de drept în general, pe de altă parte discută despre aceste limite care sunt impuse atât de raporturile de vecinătate, dar vorbește și despre situații care sunt la limita abuzului de drept, asupra cărora judecătorul are a aprecia. Dacă nu cumva, în anumite situații care înainte vreme erau considerate a fi exercitări abuzive ale dreptului de proprietate, dar pentru că se produc atingeri minime patrimoniului unei persoane, nu este cazul să încuvințeze activități profitabile, chiar dacă prejudiciabile, dar cu acordarea unei despăgubiri echitabile către cel care a fost astfel prejudiciat. Și domnul profesor, în acest context, tratează toată această problematică. Alte noutăți, sigur că pentru foarte multă lume, văd mulți specialiști în drepturi reale în sală. Nu spun eu noutăți, cu siguranță că mulți dintre dumneavoastră ați văzut deja cartea domnului profesor. Trebuie să respect o regulă de aur, totuși, aceea ca într-o recenzie să nu ia mai mult timp decât i-ar lua cititorului să ajungă el singur la informație. Și am să spicuiesc câteva lucruri și am să încep, desigur, cu patrimoniu, pentru că aici, într-adevăr, codul vine cu multe noutăți și dintre acestea, cea mai importantă mi s-a părut mie, și asta am urmărit eu cu predilecție în această carte, modul în care este tratată problema divizibilității patrimoniului și legat de această problemă a divizibilității, problema transferului intrapatrimonial. Problemă pe care am constatat că a reglementat-o codul, am salutat acea reglementare, am găsit lucruri utile chiar pentru viața practică în această carte care a fost scrisă de domnul profesor și vreau să vă spun că și de ce salut această chestiune și ca reglementare și ca mod de abordare, pentru faptul că m-am confruntat eu, practic și avocatura, și am făcut această operațiune juridică la un moment dat. Am transferat din patrimoniu afacerii, cum spune legislația fiscală, în propriul patrimoniu un apartament, la momentul când am schimbat forma de exercitare a profesiei. Câte explicații a trebuit să dau organelor fiscale de ce nu am încheiat un contract cu mine însumi, un contract translativ de proprietate, și până la urmă, numai datorită faptului că, mă rog, eram o persoană cunoscută pe plan local, nu s-a rezolvat problema în niciun fel, ci au lăsat-o pur și simplu între paranteze și operațiunea n-a apărut menționată în raportul de inspecție fiscală, pentru că n-au știut cum să califice toată această chestiune. Ei bine, sper că, odată cu apariția noului cod, se va rezolva această problemă. Apoi am uitat cu atenție să vedem dacă domnul profesor va aborda într-o altă manieră problema dreptului de proprietate privată. Dreptul de proprietate în general, relația care există între proprietate ca relație socială și dreptul de proprietate ca raport juridic.
și am constatat că a rămas fidel aceleiași opinii pe care eu am cunoscut-o din cursul redactat de domnia sa împreună cu regretatul profesor Constantin Stătescu, și că în continuare se discută despre dreptul de proprietate ca o relație socială și nu ca despre un raport între lucru și bun, deși știm că există autori deputați în doctrina franceză, în mediul în care își desfășoară activitatea în acest moment domnul profesor, care susțin contrariu. Desigur că aici regăsim numeroase referiri și la articolul 1 din primul protocol adițional al Convenției Europene a Drepturilor Omului, așa cum era și firesc și cum ne obișnuise deja domnul profesor. Despre abuzul de drept am vorbit. La proprietatea publică am urmărit cu mare interes argumentele cu care domnul profesor a arătat, a demonstrat odată în plus că în cazul proprietății publice se regăsesc toate atributele cunoscute pe care dreptul de proprietate le conferă titularului său: posesia, folosința și dispoziția. Este o chestiune care poate părea nesemnificativă sau superfluă în condițiile în care deja și Codul Civil reglementează proprietatea publică și ne trimite la dreptul de proprietate, la reglementările consacrate dreptului de proprietate privată pentru tot ce nu este specific proprietății publice. Dar nu este niciodată inutil să să accentăm aceste lucruri, pentru că încă există frustrări administrativiste, să le spunem așa, în această materie. Îi se neagă dreptului de proprietate publică, caracterul de drept de proprietate, îi se neagă apartenența la dreptul civil și am putea spune că este o concepție puristă într-o perioadă în care așa ceva nu prea mai există, pentru că, de fapt, ramurile de drept, discutăm despre ele mai mult la facultate. Asistăm în prezent la o invazie a dreptului public, de fapt, în toate domeniile, și atunci ce să facem? Să nu analizăm o instituție specifică dreptului de proprietate, dreptului civil, și anume una din formele de manifestare a dreptului de proprietate, doar pentru că aici se regăsesc foarte multe dispoziții de drept public? Sau să recunoaștem că suntem în prezența unei chestiuni unde, iată, ramurile de drept interferează, pentru că până la urmă legiuitorul nu-și pune probleme de ordin metodologic cu respectarea ramurilor de drept, ci el își pune probleme atunci când adoptă o reglementare, cum se rezolvă o anumită problemă, și va utiliza de toate mijloacele de care are nevoie. Ultima chestiune cu care vă mai plictisesc este aceea referitoare la modalitățile dreptului de proprietate. După cum foarte bine știți, pentru prima dată în dreptul nostru avem o reglementare închegată, consacrată dreptului de proprietății comune pe cote părți. S-au valorificat în nou Cod Civil cam tot ce a spus doctrina la vremea respectivă. Sigur că s-au ales în problemele controversate anumite opțiuni. Cel mai important, cel mai interesant lucru care mi se pare mie, și iarăși l-am urmărit în modul în care a fost tratat de dumneavoastră, domnule profesor, în curs, în această carte, a fost partea referitoare la exercitarea acțiunilor în justiție de către coproprietari. Desigur, în cuprinsul cărții se găsesc argumentele care au fost expuse în îndelunga controversă care a măcinat în această materie, sau a împărțit în această materie pe specialiștii dreptului civil, între opinia devenită majoritară până la urmă și în doctrină și în jurisprudență a regulii unanimității, care ar trebui respectată atunci când se formulează o acțiune în justiție, îndeosebi atunci când se formulează acțiunea în revendicare, deși, o paranteză, niciodată această majoritate nu și-a pus problema de a privi această chestiune și dintr-o altă perspectivă, aceea că acolo unde există un drept,
trebuie să existe și o acțiune care să-l protejeze. Și atunci cum se protejează dreptul coproprietarului dacă toți ceilalți sunt pasivi? Ei bine, s-a terminat cu aceste controverse pentru că, iată, a venit nou cod civil și ne-a spus că fiecare coproprietar poate să formuleze singur acțiunea în revendicare și există de asemenea și corectivele care sunt propuse pentru a răspunde criticile, pentru a evita situațiile în care ar putea fi prejudiciate drepturile coproprietarilor care nu au participat la proces, respectiv dacă se pierde procesul pentru ei, hotărârea judecătorească este inopozabilă, dar și din perspectiva pârâtului, care nu trebuie să riște să fie chemat în judecată pe rând de fiecare coproprietar cu speranța că până la urmă unul dintre ei va câștiga și asta va fi suficient, și anume introducerea tuturor în proces. Și toate aceste lucruri și fundamentele lor teoretice sunt explicate cu acuratețe de domnul profesor. Cu asta închei partea, să spunem, științifică sau încercarea științifică de a analiza această carte. Vreau să spun încă câteva gânduri referitoare la personalitatea domnului profesor și la influența pe care a avut-o asupra carierei mele și, așa cum remarca domnul decan, probabil cu siguranță, asupra multora dintre cei de față. Domnul profesor este una din persoanele, unul din profesorii, din autorii de cărți, care are harul exprimării limpezi. Și în avalanșa de publicații, de cărți care s-au publicat după 1990, când accesul la această întreprindere a devenit mult mai facil pentru multă lume, s-au publicat foarte multe cărți, încât la un moment dat un cititor neavizat poate să fie derutat. Nu numai atât. Există și specialiști reputați care spun lucruri cât se poate de serioase și de fundamentate, dar ale căror fraze, mai ales atunci când se abordează chestiuni complicate, trebuie să le reiei odată și încă o dată și să te mai duci o frază înainte și una după ca să fii sigur că chiar ai înțeles ce vrea să spună. Niciodată nu a fost cazul cu vreo scriere a domnului profesor Bârsan, așa cum nu este cazul nici cu această carte. Lucrurile sunt explicate și într-un limbaj accesibil, care rămâne tot timpul la un nivel academic înalt și sunt explicate logic și în succesiunea lor firească. N-ai nevoie să faci asemenea reveniri. Și vă mărturisesc, domnule profesor, că a fost unul din modelele pe care m-am străduit să-l urmez. În al doilea, sau într-o altă perspectivă privind lucrurile, pentru mine are o valoare sentimentală acest moment și pentru că mă recunosc și m-ați recunoscut drept discipol al dumneavoastră, chestiune care s-a cam pierdut în tradiția universitară și îmi face plăcere să constat că în ceea ce vă privește pe dumneavoastră mai multe persoane, inclusiv domnul decan, a început cu această chestiune și mi se pare un lucru de bun augur. Așa a evoluat viața universitară românească, cu maestri și discipoli, nu cu persoane care după ce au obținut titlul de doctorat s-au crezut dintr-o dată deținătorii adevărului universal și mai importanți, dacă nu neapărat mai bine mobiliați intelectual decât maestrii lor. Și în al doilea rând, pentru că în această frumoasă întreprindere care este publicarea acestei cărți, dar nu numai, știu că i-a stat alături Gabi Vârsan, care a fost colega mea,
Și da, iată că orice lucru are o explicație, iată că orice lucru are o explicație. N-am să-i spun însă, tocmai pentru a evita asemenea comentarii, că îi mulțumesc lui Gabi pentru că domnul profesor va apela la mine pentru a lua cuvântul astăzi, cu siguranță nu. Dar vreau să folosesc acest prilej pentru a transmite un gând frumos și fostei mele colege și mă bucur că ne regăsim astăzi într-un moment fericit pentru toată lumea. Vă mulțumesc, domnule profesor, că mi-ați oferit prilejul să vorbesc despre minunata dumneavoastră carte. Sper că n-am lezat în niciun fel raportul care trebuie să existe între profesor și discipol prin modul în care am făcut prezentare. Vă mulțumesc și dumneavoastră pentru răbdarea cu care m-ați ascultat. Vă mulțumesc, domnule profesor, domnule decan. Apropo de ce spuneați mai înainte, raporturile dintre discipol și profesor, sunt pe deplin de acord cu dumneavoastră și poate limitat nu numai la acest tip de relații sociale, aș zice că astăzi, parafrazându-l pe Andrei Pleșu, nu ne-ar strica o mică epidemie de modestie și de recunoștință. Da, sigur că e un lucru complicat. Urmează un moment și o luare la cuvânt așteptată de multă lume, sunt convins. Nu știu dacă și de profesorul Bârsan. Pentru că acela care va vorbi nu este numai, cred, asta trebuie să spună și profesorul, dacă nu cel mai bun, printre cei mai buni studenți ai domniei sale, nu este numai unul dintre cei mai harnici scriitori în domeniul dreptului civil de astăzi, este și un om care are temei să fie un scriitor harnic, dar în același timp, domnule profesor, vă avertizez că este și cel mai critic dintre noi. Având temei, având temei pentru acest spirit critic, întotdeauna onest și echilibrat, tocmai în fundamentele extrem de solide ale cunoștințelor sale. Îl rog pe colegul și prietenul meu, Marian Nicolae, să ia cuvântul. Da, mulțumesc, domnule decan. Pardon. E emoționat. Doamnelor, domnișoarelor și domnilor, este foarte greu să iei cuvântul și să încerci să spui ceva despre o carte importantă în materia dreptului civil. Dacă în 1988 un coleg de grupă sau de facultate sau altcineva mi-ar fi spus că peste ani, adică peste un sfert de secol, 25 de ani, vei putea să iei cuvântul și să comentezi, spune domnul decan Baia, și critic, o să vedem dacă și critic, o carte a profesorului Bârsan. Contra mea nu o să fie critic astăzi. I-aș fi spus că cel mult că visează foarte frumos. În primul rând mă simt onorat și deodată privilegiat pentru acest moment și emoționant pentru mine. N-am să vorbesc în calitate de fost student când la primul curs am înțeles funcțiile patrimoniului. Era și o metaforă frumoasă cu vasele comunicante. Am căutat-o de dimineață, n-am mai găsit-o în această nouă carte. N-am să vorbesc nici în calitate de profesor din două motive. În primul rând, organizatorii mi-au spus că sunt profesor universitar, încă nu sunt. Și în al doilea rând, destinul mă îndrepta spre partea aceasta cea mai importantă a dreptului civil, și anume drepturile reale și obligațiile, grație, în primul rând, domnului decan Corneliu Bârsan, dar și domnului decan Flavius Baia și domnului ministru Valeriu Stoica, dar puțin s-a
inversat destinul și am ajuns la o altă materie, la partea introductivă sau teoria generală a dreptului civil. Motiv pentru care am să spun câteva cuvinte mai degrabă în calitate de fost membru al comisiilor de redactare a proiectului noului cod civil. Pentru că, și trebuie să recunoaștem, iată acest cod pe care pentru prima dată am întâlnit și n-am avut ocazia să număr citările în lucrarea domnului decan Bârsan, o califică drept legea civilă fundamentală. Și nu întâmplător, citând pagină cu pagină și regăsind mereu această sintagmă, mi-am amintit că și în Franța Jean Carbonnier, și nu numai el, spune că Codul civil francez este adevărata Constituție a Franței. Așa sau în Italia, de asemenea, că părți importante, cum ar fi titlul preliminar din Codul civil italian de la 1942, are valoare de lege fundamentală, cum ar veni. Și din acest motiv am dorit să semnalez acest element foarte important. Dacă aș fi chestionat și întrebat să rezum în 3 cuvinte noua lucrare, drept civil, drepturile reale principale în reglementarea noului cod civil, a spune că acestea ar fi următoarele. Clasicismul, profesionalismul și pragmatismul. De ce clasicism? În primul rând, deja s-a exprimat aici, datorită stilului, sobru, elegant, concis, exprimării limpede. Practic, chiar și studenții de anul 1 sau anul 2 pot să înțeleagă, să deslușească problematicile legate de materia drepturilor reale. Dar mai ales datorită faptului că domnul decan Bârsan, pentru mine este în continuare decan, a conceput și această lucrare într-o manieră clasică, adică pe tradiția deschisă de profesorii Traian Ionașcu, Salvator Brădeanu și alături de în alte cursuri de regretatul profesor Constantin Stătescu. Este suficient să dau citire doar a temelor tratate și a ordinii în care acestea sunt tratate în lucrare. Se începe cu patrimoniu, funcțiile acestuia, se continuă cu clasificarea drepturilor patrimoniale, cu noțiuni generale despre dreptul de proprietate, indiferent că ar fi vorba, din punct de vedere al regimului juridic, de proprietatea privată sau proprietatea publică. Se trece la analiza succesivă a dreptului de proprietate privată, urmat de dreptul de proprietate publică, apoi se intră în analize mai speciale, particulare, aș spune, și anume modalitățile dreptului de proprietate, se continuă cu dezmembrămintele dreptului de proprietate, cu apărarea dreptului de proprietate și a celorlalte drepturi reale principale, cu posesia, modurile de dobândire a drepturilor reale și, în final, cu publicitatea imobiliară. Lipsesc, într-adevăr, 2 instituții noi din nou cod civil, și anume fiducia și administrarea bunurilor altuia. Dar nu mă îndoiesc că edițiile următoare în edițiile următoare se vor regăsi și aceste 2 instituții, o spuneam noi, și care, într-adevăr, suscită discuții și reacții atât pozitive cât și negative în doctrina noastră. Am spus că un al doilea termen prin care ar putea fi caracterizată lucrarea este profesionalismul. Oricine poate remarca abordarea riguroasă
temeinică, cu adevărat profesionistă, analiza textelor, uneori critică, dar ceea ce este evident de remarcat și de subliniat, spre deosebire de alte lucrări, întotdeauna analiza este făcută nu numai în litera, ci și în spiritul legii, pentru că, așa cum veți observa și dumneavoastră, sunt texte discutabile, sunt uneori formulări nu neapărat cele mai, să zicem, bune. De asemenea, este prezentă și o viziune integrativă, pentru că dreptul civil nu se reduce doar la codul civil, să spunem și la celelalte legi civile, speciale sau complementare, ci, dimpotrivă, inclusiv la surse, să spunem, de sorginte internațională, astfel încât, cum s-a remarcat deja, jurisprudența CEDO, care face parte, după cum știm, din dreptul intern, este atent analizată. De asemenea, există analize atente și cu spețe și exemple bine alese din jurisprudența curții noastre constituționale. În fine, în al treilea rând, spuneam că este vorba aici de o lucrare pragmatică. Nu este un tratat destinat doar unor inițiați, ci scopul acestei lucrări, bineînțeles, dinainte ales, a fost acela să servească, în primul rând, studenților, dar și practicienilor dreptului, astfel încât dezbaterile teoretice pe marginea unor concepte, inclusiv dreptul de proprietate sau dezmembrămintele dreptului de proprietate, dacă sunt realmente dezmembrăminte sau nu sunt, și am dat două exemple, lipsesc în mod intenționat din lucrare. Aș încheia și, dacă timpul mai permite, să manifest și să spun câteva cuvinte despre faptul că lectura acestei cărți noi mi-a trezit unele interogații, amintindu-mi de dezbatere, discuțiile din comisiile de redactare a noului cod civil. De ce? Pentru că Cartea a treia despre bunuri nu este, cum a declarat metaforic domnul ministru Stoica, vechiul cod. Chiar Cartea a treia despre bunuri cuprinde numeroase inovații, pentru că la baza ei, din punct de vedere filosofic, asta nu doar protecția proprietății private, dar și respectarea autonomiei private. Regăsim acum reglementări speciale privind clauza de inalienabilitate, privind, deja s-a amintit aici, chestiunea aceasta delicată a diviziunii patrimoniului, a constituirii unor mase patrimoniale, inclusiv de afectațiune, apropo de masele fiduciare, dar, în plus, această carte vine cu ceea ce lipsea în vechiul cod, inclusiv francez, cu securitatea juridică. O securitate juridică privită nu din perspectivă statică a titularilor de drepturi, ci din perspectivă dinamică a dobânditorilor de drepturi. Motiv pentru care vedem texte care consacră principiul error communis facit ius, principiul dobândirii cu bună credință și pe baza înscrierii în Cartea funciară a unui drept real imobiliar, astfel încât se poate spune că, de fapt, terții dobânditori, în primul rând cu titlul oneros și de bună credință, sunt imuni față de orice acțiuni, inclusiv în revendicare, în măsura în care ar fi întrunite condițiile acolo prevăzute de lege. Nu întâmplător, prin urmare, o acțiune în revendicare poate fi, de exemplu, chiar dacă ar fi admisă, poate să devină ineficientă în măsura în care ea nu a fost conservată în condiții legale și, deci, ar exista sarcini reale sau alte drepturi dobândite de către terți și acelea ar
rămâne neștirbite. În concluzie, aș putea să rezum și să afirm că, într-adevăr, suntem în prezența unei lucrări deosebit de valoroase. De altfel, cum remarca domnul decan Baia, este prima lucrare pe nou cod civil după intrarea lui în vigoare, care este semnată de un cadru didactic care și aparține facultății noastre de drept și vedem că unii din membrii, inclusiv subsemnat, din membrii comisiilor de redactare, încă nu a scris sau nu a publicat o carte pe nou cod civil. De asemenea, aș dori și sper că domnia sa nu se va opri doar la materia drepturilor reale. Avem mare nevoie de o lucrare pe materia obligațiilor. Practic, reforma în dreptului privat, a dreptului civil, acolo este în principal, și în ce privește dreptul familiei, dar cât privește dreptul obligațiilor, aici se impune și lucrări semnate de cei mai buni specialiști ai momentului. Felicit pe domnul decan Bârsan și îi doresc să ne invite la cât mai multe lansări și în viitor. Vă mulțumesc! Îi mulțumesc lui Marian. Domnule profesor, ați scăpat ieftin. Destul de ieftin, mă așteptam. Da, mă rog. Până și dumneavoastră vă așteptați. Da, o asemenea... semnale, da. Da, o asemenea carte, sunt convins că domnul profesor e de acord cu mine, poate să rămână simplă literatură de sertar, dacă nu își găsește editorul potrivit. Editorul, respectiv domnul Doru Pădurariu, întotdeauna aproape de facultatea noastră, aici de față, a scos manuscrisul din sertarul profesorului și vi l-a oferit. Așa, exact. Îi dau cuvântul domnului Doru Pădurariu. Doru, te rog. Bună ziua, bine v-am găsit sau după caz, bine ați venit. Mai întâi de toate, trebuie să-mi cer scuze față de toți cei care stați în picioare. Să știți că eu sunt realmente vinovat de această stare de lucruri. Domnul decan Baias ne-a propus să facem lansarea în aula magna, însă eu am subestimat interesul sau numărul persoanelor care vor veni astăzi aici. Așa fiind, o să încerc să fiu foarte, foarte succint. Le mulțumesc și doamnei profesor și domnilor profesori care au spus cuvintele frumoase despre această carte. Eu, ca editor, aș mai adăuga doar atât. Aceasta a fost o carte foarte așteptată. Am crezut că o să fie o carte așteptată, am știut că o să fie o carte așteptată și acum am și o certitudine. Imediat prin iunie 2011, când s-a știut data de intrare în vigoare a codului civil, oamenii începeau să sune la editură și întrebau, unii nervoși chiar, neștiind cam care e durata de elaborare a unei asemenea lucrări, dacă nu avem și dacă nu avem, de ce nu avem drepturile reale și obligațiile de Bârsan. Am știut că o să fie o carte așteptată, iar acum avem o certitudine în sensul că lucrarea a ieșit de sub tipar pe 21 ianuarie, într-un prim tiraj de 3000 de exemplare, și astăzi, la puțin peste o lună de la momentul apariției efective, din acest tiraj mai erau doar cele câteva exemplare pentru lansare și cam atât. Se vor găsi din nou în vânzare începând de mâine, pentru că am mai retipărit. Pentru mine asta înseamnă, apropo de ce s-a spus aici, că deși se scrie multă literatură juridică, nu sunt în această lume chiar atât de multe repere și domnul profesor Bârsan și această lucrare cred că reprezintă un reper. Aș mai vrea să spun că această carte cred eu că avea nevoie să fie scrisă. Ba chiar aș îndrăzni să cred că și domnul profesor Bârsan avea nevoie să scrie această carte. Pentru că știu că ultimul an a fost un an deosebit de greu și pentru dânsul și pentru familia domniei sale. Sunt foarte bucuros și mulțumesc că a reușit să ducă această carte la capăt, să o scrie, deși cred că uneori a scris-o efectiv strângând din dinți. Dar așa se întâmplă lucrurile în viață.
Și așa a fost dintotdeauna. Și dacă îmi dați voie, o să încerc un exemplu pe care întâmplarea face să-l cunosc, studiindu-l, să-l cunosc destul de bine. Exemplul lui Constantin Hamangiu, care Constantin Hamangiu, pentru probabil că mulți de aici știu sau mulți nu știu, a fost chiar absolvent al Facultății de Drept din București, promoția 1894. În sfârșit, toată lumea probabil cunoaște scrierile lui Constantin Hamangiu, dar ceea ce probabil se cunoaște mai puțin este că de-a lungul vieții sale, Hamangiu a avut, cred că, mai mulți contestatari decât susținători și, în orice caz, mai puțini amici decât inamici. Ba chiar întreaga viață a trebuit să poarte cu sine o acuzație nefondată de plagiat, care s-a transmis inclusiv până în zilele noastre, acea acuzație. Sigur, contestatarii și inamicii au murit când a venit vremea și lumea pe care o reprezentat-o s-a dus odată cu ei, dar numele lui Constantin Hamangiu a rămas, știm cu toții ce înseamnă literatura juridică română, probabil că nu există carte de drept civil în momentul de față în care să nu se facă cel puțin o trimitere la vreuna din scrierile lui Hamangiu. Așa încât, stimate domnule profesor Bârsan, îmi doresc ca numele dumneavoastră să reprezinte pentru generațiile viitoare cam ceea ce a reprezentat și reprezintă până acum numele lui Constantin Hamangiu. Vă foarte mulțumesc, domnule decan, vă mulțumesc pentru primirea frumoasă și pentru găzduirea frumoasă și dumneavoastră vă mulțumesc că sunteți aici. Vă mulțumesc, domnule director. Aș putea să spun că, în mod intenționat, l-am lăsat la urmă, nu la urmă de tot veți vedea, pe domnul președinte Gheorghe Florea, doctor în drept al Facultății de Drept a Universității din București. Pentru că, în calitate de practician, să vă ofere o viziune diferită, nu numai de a vorbitorilor pe fondul cărții, ci chiar poate de a editorului, dânsul, având poziția pe care o are de președinte al Uniunii Naționale a Barourilor din România, având posibilitatea să aibă o vedere largă asupra tot ceea ce însemnează literatura juridică publicată de editurile din România. Nu este așa. L-am uitat. Dar sper că, mă rog, știindu-ne de atâta timp și înțelegând emoția prin care am trecut, o să mă ierte. Deci, înainte de a vorbi domnul Doru Pădurariu, trebuia să-i dau cuvântul domnului Gheorghe Florea. Domnule președinte, cu scuzele de rigoare, vă rog. Mulțumesc, domnule decan. Stimate domnule profesor, onorată adunare, am primit cu destulă emoție invitația de a lua cuvântul la această lansare de carte, ca o recunoaștere a faptului că o comunitate profesională destul de importantă din România, avocații, vreo 28.500 la număr în prezent, au posibilitatea să-și expună, atunci când este timpul potrivit, un punct de vedere cu privire la o carte care, beneficiind de o lansare editorială care de principiu este emotivă, așa cum este și cea de astăzi, dă posibilitatea ca celor care vorbesc să facă dovada unor încercări temerare și extrem de anevoioase de a face vorbire despre carte și om, profesorul Bârsan, care mi-a fost și mie profesor, evident, în condițiile în care, mai ales în cazul de față, ceea ce este semnificativ este o modestie revoltătoare a unui autor, cadru didactic, judecător, al unui om, soț, tată, care demonstrează că atunci când trebuie să te refugiezi undeva, îți găsești locul cel mai potrivit în lumea cu care te-ai obișnuit, lumea științei, pe care ai servit-o și în legătură cu care energiile pe care le poți mobiliza și care te pot mobiliza, iată, sunt dovedite prin prezența noastră aici, la această lansare. Am făcut de mult rugăminte publică către toate cadrele didactice, în special ale Facultății de Drept din Universitatea București,
către toți practicienii care au și preocupări științifice, în măsura în care timpul profesional le permite concomitent să facă și activitate științifică. Să se facă un efort ca în literatura juridică română un gol greu de redobândit în timp, creat între vestitul studiu intitulat Cuvânt înainte, din 1959, și ceea ce înseamnă reconfigurarea corectă a constantelor dreptului în diverse domenii ale dreptului, să fie făcută în primul rând de cei care au obligația ca în ceea ce privește știința juridică românească să reînnoade tradiția la nivelul anilor pe care le trăim și la nivelul temperaturii europene, în care ne place să afirmăm că trebuie neapărat să ardem. Este această carte o dovadă că un astfel de efort nu este dintre acelea ce nu trebuie observat. Pentru că, după ce au apărut comentarii la nou cod civil, după ce fiecare, după modul în care i-a dictat conștiința că poate să aibă un cuvânt în cetate, a scris în legătură cu nou cod civil și cu domeniul de referință al acestei cărți, apare o lucrare închegată, în care rigoarea științifică este dublată de o rigoare academică evidentă și în care coerența noțională și consecvența raționamentelor logico-juridice dau proba că, în realitate, filozofia noilor reglementări din Codul Civil, cu privire inclusiv la drepturile reale, trebuie mai întâi înțeleasă pentru a putea pătrunde cu adevărat scopurile, intenția pe care legiuitorul a avut-o, dincolo de litera și reproducerea doctrinară sau jurisprudențială, ce merită a fi reluată și reprodusă atunci când este vorba de impactul pe care acest nou cod îl are în societate. Nu vă ascund că personal m-am preocupat de citirea acestei cărți, așa cum poate nimeni dintre dumneavoastră nu bănuiesc, pentru că în realitate, și martor mi este profesorul Marian Nicolae, problema regimului juridic și al formalităților și formelor prin care patrimoniul de afectațiune profesională al avocaților trebuie să fie instituționalizată prin norme specifice de aplicare a dreptului comun într-un domeniu special, este o problemă care mă preocupă și în legătură cu care o comandă de lucru pe care am făcut-o cu cea mai mare dragoste profesorului Marian Nicolae, o aștept răsplătită, iar preocupările profesorului Nicolae, care sunt preocupări cunoscute, cele care de acum vizează mai ales aplicarea dreptului intertemporal sau problemele legate de noțiuni, de bază ale dreptului, au făcut să întârzie această chestiune și atunci a trebuit să mă refugiez să văd care este abordarea într-un domeniu în care, iar nu o spun chiar cu modestie, în 1995, când s-a trecut de la forma de exercitare a profesiei de avocat în forma liberalizată a profesiei, când toată lumea a stat la masă și a spus, bun, se constituie cabinete de avocat, forme de activitate profesională, dar cum ajungem noi patrimoniu în această formă? Au fost 2-3 oameni, nu dau nume acum, care au intitulat pur și simplu că acesta este un patrimoniu de afectațiune profesională, l-am numit atunci, iar reglementarea noastră, după cum știu cei care mai exercită profesia de avocat, este una dintre acele în care această instituție și instituția fiduciei au fost preluate și sunt printre primele care au fost preluate într-o reglementare care apoi s-a regăsit iacătă și nou cod civil. Această carte este o carte care este așteptată de practicieni pentru că, în realitate, dincolo de ceea ce înseamnă stilul concis și coerent al demersului pe care îl recunoaștem fără putință de îndoială,
dincolo de aparatul critic destul de dezvoltat, în care sunt revalorificate dezvoltări doctrinare sau jurisprudențiale care rămân de actualitate, inclusiv în perspectiva noului Cod Civil, lucru a cărei selecție se face dificil, dar care, făcută de către profesorul Corneliu Bârsan, reprezintă pentru practicieni un instrument de lucru imediat folositor, pentru ca, în ceea ce privește interpretarea la speță a datelor generale de fapt, să poată să fie dublată de o interpretare care își găsește argumentul de autoritate derivând din o scriere care, din acest punct de vedere, depășește, în ce mă privește, chiar pragul de așteptare, având în vedere împrejurarea că nou Cod Civil, care este o realizare deosebită, are adeseori o depășire printre ceea ce înseamnă factori de configurare ai normei preluate de către legislatorul pozitiv, consacrarea unor soluții doctrinare, neverificate încă în practică sau care, verificate în practică, vor dovedi dacă sunt dintre acelea ce dăinuiesc sau nu, cel puțin cu temperatura la care a dăinuit Codul Civil de care ne-am despărțit. Este o lucrare simplă, în sensul că este accesibilă, este o lucrare care reprezintă un model pentru tinerii practicieni care se apleacă cu privire la continuarea eforturilor de descălcire, explicare și prefigurare a modului în care norma juridică specifică domeniului analizat poate să fie interpretată într-o perspectivă utilă. Este o lucrare în care abordarea scolastică este înlocuită cu o abordare pragmatică, de tip european modern, și în care congruența dintre reglementarea națională și reglementarea europeană este un semn că, în realitate, voința Comisiei Tehnice de Redactare a proiectului a fost corect descifrată de unul dintre cei mai mari doctrinari ai dreptului civil în domeniul analizat, de la care, evident, practicienii așteaptă și partea a doua a lucrării, Teoria Generală a Obligațiilor, scrisă din perspectiva coerentă a celor care, cu prioritate, au dreptul moral să descifreze filozofia noii reglementări sub puterea constantelor dreptului, care sunt esențiale pentru a înțelege cu adevărat ceea ce înseamnă noțiunile fundamentale, înlănțuirea lor și logica raționamentelor juridice care duc la soluții inedite cu privire la o viață în plin progres. Domnule profesor, vă rog să mă credeți că v-am înțeles în ce mă privește personal, în mod deosebit pentru energia pe care ați încercat să o puneți în ceea ce înseamnă reluarea unui format de carte care evocă pentru orice fel de slujitor al științei dreptului sau al practicii care se bazează pe cunoașterea cărții și nu neapărat pe alte elemente care nu sunt specifice adevăraților juriști, energii care în realitate v-au dat posibilitatea să vă regăsiți, ceea ce și noi cu bucurie am constatat, că ne regăsim într-un dialog pe care peste timp ARC demonstrează că în realitate dăinuie ceea ce este cu adevărat teren și ceea ce se constituie pe fundamentele care înseamnă cu adevărat știință dusă până la capăt cu respectarea consecventă a probității celui care scrie conștient de faptul că reprezintă un model pentru cei care îl vor urma. Nu că sunt cel mai bătrân dintre ordinea generațiilor de absolvenți ai facultății de aici, de la masă, după domnul profesor, în ordinea timpului vorbesc, nu pentru că nu am simțit neapărat că trebuie să fiu aici, drept dovadă, la început m-am așezat acolo unde mi-este locul, sunt foarte mulți practicieni pe care îi stimez și îi respect ca atare pentru ceea ce fac cu adevărat și pentru ceea ce spun. După ce fac, atunci când există concordanță între ceea ce fac și spun, dar sunt absolut convins că dacă editurile și cadrele didactice, în special membrii comisiilor de redactare a proiectului de nou Cod Civil, e valabil și pentru nou Cod de Procedură Civilă, ar urma exemplu dumneavoastră, atunci s-ar simplifica și s-ar ușura accesibilitatea reală
a tuturor celor care, în calitate de practicieni, au interesul să surprindă de la început filozofia noilor reglementări și să le aplice în concordanță cu voința reală a legiuitorului, pentru ca, și cu asta închei, arc peste timp, fiecare dintre lucrările de bază, fundamentale, cum este și aceasta, în legătură cu noile coduri, să reînnoade ceea ce ne lipsea, cuvânt înainte, pentru ceea ce înseamnă o nouă legislație cu o filozofie modernă, pragmatică, așa cum rezultă că analizele doctrinare o demonstrează cu prisosință. Și dumneavoastră, și celor care în jurul dumneavoastră v-au dat răgazul și puterea de a vă concentra, să realizați într-un timp, eu vă spun record, pentru că în realitate ați ascuțit creionul în fața unei legislații noi, este un lucru dintre cele mai grele, iar regretatul meu model, profesorul Beleiu, spunea: ascuteți bine creionul și apoi te apucă să scrii, pentru că maculatură găsești oriunde. Iată, am închis paranteza, evocarea nu are decât legătura de suflet care mă leagă la rândul meu, vă spun de acum, și eu, de profesorul Bârsan, care eu am fost un student, de la care, în realitate, am învățat nu numai să învăț carte, dar să mă și port, și poate că din cauza aceasta, revoltătoarea modestie a profesorului Bârsan devine adeseori o boală de care scap mai greu, câtă vreme preferi, mai ales ca practician și mai ales ca avocat, să faci mai mult decât să vorbești. Vă doresc succes și multă sănătate și putere. Vă mulțumesc, domnule președinte. Pot să confirm, era la Piatra Mare când se discuta în Consiliul Uniunii. Ați văzut? Patrimoniul de afectat. Exact. La Piatra Mare, la Poiana Brașov, la primul statut al profesiei de avocat. Am înregistrat și regretul și reproșul dumneavoastră că, mă rog, nu toate cadrele didactice ale facultății de drept sunt la fel de harnice, dar cred că puteți confirma că cel puțin în alt domeniu, cel al procesului educațional, suntem foarte harnici, pentru că nu știu câtă lume știe de aici din sală, la ultimul examen de intrare în profesia de avocat, din cele 50 de facultăți de drept ale țării, Facultatea de Drept a Universității din București a livrat în Uniune 41% din cei reușiți și restul de 49 de facultăți de drept din țară i-au dat pe ceilalți 49%. E un semn că învățământul juridic învață să crească cum trebuie și sănătos. Da, sunt convins că toată lumea se întreabă de ce nu este la masă încă un vorbitor. Profesorul Valeriu Stoica. Plecat. Este plecat din țară, dar este cu sufletul alături de profesorul Bârsan. Ați și vorbit, deci puteți să confirmați. Vă mulțumesc. Doamnelor, domnișoarelor și domnilor, după ironii nereușite și gafe perfecte, de data asta pot să spun cu toată seriozitatea, a venit momentul cel mai așteptat, sunt convins, de întreaga sală, momentul în care îl invit la cuvânt pe profesorul nostru, Corneliu Bârsan. Domnule profesor, vă rog. Mulțumesc, domnule decan. Domnule decan și dragă Flavius, domnilor profesori, doamnelor și domnilor, evident că sunt emoționat fiind în fața dumneavoastră, dar sunt emoționat în primul rând pentru că ați venit alături de noi. Pentru că dacă fiind sâmbătă la Baroul de Vâlcea la o conferință, știam că acolo au venit oameni care totuși erau interesați de toate subiectele conferinței, mulți mărturisindu-mi că au venit să mă vadă, de data aceasta sunt convins că ați venit să ne vedem împreună cu familia, împreună cu toți ceilalți care ați ținut să fiți alături de noi. Și este nemaipomenit că este așa,
și mulțumesc și tinerilor care ne cunosc mai puțin, poate numai după nume, pentru că sunt și studenți în sală. Repet, reiau, este nemaipomenit că este așa, pentru că s-au făcut două aluzii la ceea ce am fost nevoiți, în mod absurd, să trăim, soția și familia mea, în ultimul an și jumătate. Și dacă ar fi să marchez această carte, aș marca-o printr-un cuvânt, destin. Destin pe care l-aș pune pe mai multe paliere. Este palierul cumplitei nedreptăți care se face unui om care și-a închinat o viață profesiei și cu care nimeni n-a îndrăznit vreodată în întreaga carieră să facă o aluzie cu privitoare la soluția într-un anumit dosar. Este vorba de soția mea. Și sigur că sunt subiectiv, dar știu foarte bine lucrul acesta. Și totuși este obligată să îndure ceea ce îndură, repet, pe nedrept. Este o chestiune de destin. Este o chestiune de destin care evident că m-a legat și ne-a legat pe toți cei care suntem în familie. E prima dată, este pentru prima dată când vorbesc public despre aceste lucruri. Nu știu dacă e vorba numai de curajul pe care mi-l dați, fiind aici cu noi, pentru că noi vă privim în ochi așa cum v-am fi privit și dacă nu era această nemernicie. Noi suntem aceiași, am rămas și vom rămâne aceiași. Dar nu pot să-mi explic și nu știu dacă am să-mi explic vreodată de unde atâta înverșunare în a face rău. Și s-a spus că am scris această carte încrâncenat. Da, am scris-o încrâncenat. Ea este și întârziată din anumite motive. Am scris-o încrâncenat gândindu-mă că cel mai bun și mai grozav procuror al țării minte Curtea Europeană a Drepturilor Omului. Vedeam că președintele țării exprima de curând în sensul următor: nimic nu îi se poate reproșa, nimeni nu poate să spună ceva despre cel pe care îl vrem procuror general. Eu pot să spun. Eu pot să spun că nu știe ce înseamnă în primul rând să te adresezi unei instanțe internaționale, scriind direct președintelui Curții, ca și cum el ar fi fost marele reprezentant al statului român, uitând că o instanță internațională lucrează prin intermediul guvernului. Las la o parte alte explicații. Minte cu nerușinare Curtea Europeană, scriind într-un document distribuit colegilor de la Curte că soția a judecat dosare pe care nu le-a judecat. Minte cu nerușinare opinia publică, spunând că n-au știut despre imunitatea de care beneficiam, în care s-a intrat cu cizmele, deși Ministerul de Externe, ca minister de specialitate, demonstrase că ne bucurăm de imunitate diplomatică. Și alte lucruri care țin de desfășurarea unui proces absolut kafkian. Sunt aici niște oameni care au fost alături de noi și sunt alături de noi în toată această perioadă și pot depune mărturie că așa stau lucrurile. De aceea, doamnelor, domnișoarelor și domnilor, vă rog să vedeți pe prima pagină, pe pagina de gardă a cărții, omagiu adus soției și fiului meu pentru tot ce a îndurat și îndură din cauza unor lucruri care nu țin de noi.
Iată primul palier de care spuneam că reprezintă pentru noi destin această carte. Un al doilea palier, dar hai, nu fiți împruntați, vă rog frumos, vă rog să zâmbim, pentru că totuși spunea profesorul nostru Tudor Popescu, zâmbetul este un produs superior al civilizației. Și avem puterea să zâmbim. Un al doilea palier ține de destinul meu profesional. O să vă întrebați, dar asta ce mai fi vrut să spun? Cu asta ce mai fi vrut să spun? Păi ia câte ce vreau să spun. Am să vă spun o mică povestioară. O povestioară. Sunt 50 de ani anul acesta, 50 de ani, de când studențel precum cei din fața mea, în anul 3, am prezentat la Cercul Științific de Drept Civil o lucrare despre instituții, poate doamna Savin să-și mai amintească, poate domnul Albici, nu știu dacă domnul președinte Florea își amintesc, o lucrare despre o instituție care se chema Dreptul Real de Folosință în Devălmășie al familiei de țărani cooperatori asupra gospodăriei asupra gospodăriei alcătuitoare care rămânea în patrimoniul lor. Și apoi am continuat activitatea la Cercul de Drept Civil, am devenit preparator, asistent, că tare greu am parcurs treptele universitare. Văd că acum e foarte ușor să devii profesor universitar, mai ales dacă ești om politic. Nu este cazul multora dintre cei care mi-au fost discipoli, ca să spun așa, pentru că au învățat ceea ce înseamnă parcurgerea firească a etapelor învățământului didactic și, dacă vreți, profesiei de profesor. Și am participat uneori la proiecte de elaborare a codului civil. Doamna Savin, în 1971 s-a publicat un proiect de cod civil care a fost dat peste cap de fostul dumneavoastră șef Marcu Witzman cu dreptul economic. Apoi s-a reluat activitatea în cadrul Ministerului și sub ministeriatul profesorului Stătescu, sub conducerea profesorului Oprișan, regretatului profesor Oprișan. E bine să ne amintim de aceste nume. S-a continuat activitatea de elaborare a codului, s-a renunțat, apoi s-a reluat din nou. 89, în orice caz, a găsit un proiect de cod civil, dacă memoria nu mă înșală, la Ministerul de Justiție. Și apoi a venit transformarea care a venit, ne-a găsit cu codul pe care îl știm și s-a pus problema elaborării noului cod civil, sau, cum se spune într-un limbaj foarte academic, dar politicienesc, codurile juridice. Să se intre în vigoare codurile juridice, să se elaboreze codurile juridice. Nu am găsit altă expresie pentru a caracteriza o asemenea aserțiune decât barbarie juridică. Dar asta este o altă problemă. Bun, cu chiu cu vai, cu mult efort, s-au rescris aceste coduri și, nu așa cum aș fi vrut, a intrat în vigoare codul civil. El este aici, el este legislație, el este lege civilă fundamentală. Poate că cei 50 de ani de activitate în domeniul dreptului civil m-ar fi îndreptățit să particip la elaborarea acestui cod, pentru că este mare lucru să faci o asemenea operă. Destinul a voit altfel, pentru că eram departe și pentru că s-a lucrat în anumite condiții contractuale și așa mai departe. Și n-am putut. Nu o luați ca o frustrare, nu o luați ca reproș, luați-o ca o simplă constatare, dar și ca un prilej de bucurie, pentru că, dacă stau să mă uit la membrii Comisiei de redactare a codului civil, nu numai că imensa majoritate mi-au fost studenți, dar mi-au fost
cei mai reprezentativi dintre ei doctoranți sau, mă rog, am participat în juriu de doctorat. Dar nici nu pot să nu fac această remarcă strict personală, care și ea, dacă vreți, ține de noțiunea de destin, ține de ceea ce înseamnă, destinul unei vieți profesionale. Însă sunt foarte bucuros pentru că legea fundamentală civilă este o lege foarte bună. Sigur că în timp ce scriam, mai dialogam cu redactorii ei, mai spuneam, Doamne, dacă aș fi fost acolo, poate formularea asta ar fi fost altfel. Sigur că în timp ce scriam, îmi vedeam soluții preluate în dispoziții legale, transpuse în dispoziții legale. Dar este o lege deosebit de bine scrisă, realizată, vor fi probleme în practică, se vor rezolva în măsura în care vom ști să aplicăm și principiile dreptului, ceea ce astăzi se cam uită, din păcate, și din partea avocaților, dar mai ales din partea judecătorilor, care ei ar trebui în primul rând să direcționeze avocații în acest sens. Și în sfârșit este vorba despre destinul cărții în sine. Habet sua fata libelli. Ei bine, n-am scris un rând despre codul civil înainte de a mă apuca să scriu această carte. Și am pus ascuțind creionul, cum spunea Gică Bele, Dumnezeu să-l ierte, și mă bucur că l-ai evocat, și am început să citesc înainte să scriu, unii scriu înainte să citească, dar mă rog, asta ține de fiecare, nu-i așa? Am început să scriu, am început să citesc și să scriu, gândindu-mă că din moment ce avem un cod și te adresezi studenților și practicienilor, nu mai faci fantezii juridice. Fanteziile juridice sunt atunci când scrii o monografie, o interpretare critică și așa mai departe. Dar când tu ai un text care îți enumeră drepturile reale principale în sistemul dreptului civil, dragă domnule, dragii mei redactori, mi-am pus problema totuși ce fac cu fiducia. Și de unde cu energie proletară am intenționat să scriu despre fiducie în această ediție a cursului, a cărții, mi-am spus, stai puțin, repliază-te, vezi despre ce este vorba, parcă ar fi mai degrabă un contract. În sfârșit, las la o parte discuțiile pe care nu vreau să le fac acum. Poate că am greșit netratând administrarea bunurilor altuia. Nu sunt convins că am greșit, dar admit că pot să greșesc, departe de mine de a fi infailibil. Și apoi am urmat toată structura codului, care este logică, rațională, consecventă, și mi-a plăcut mult acest lucru. Mi-au plăcut materiile noi, limitele dreptului de proprietate, exercitării dreptului de proprietate, atât de frumos reglementate. Am văzut cu bucurie modul în care a fost concepută sistematizarea în materia dezmembrămintelor dreptului de proprietate. Chiar scriu la un moment dat, nu știu dacă redactorii codului civil au voit să acorde o revanșă istorică dreptului de superficie, dar au început în materia dezmembrămintelor cu această instituție. Dar tot cam pe aici, eu acolo o instituție pe care eu am negat-o, proprietatea periodică. Prietenul și fostul meu colaborator și asistent Valeriu Stoica a luat-o în brațe și a dezvoltat-o foarte frumos și bineînțeles că și-a impus punctul de vedere. Și atunci am pățit ca țăranul lui Moromete la grădina zoologică, în fața girafei. Așa ceva nu se există.
Am zis, așa ceva nu se există și am scris despre proprietatea periodică, pentru că este în Codul Civil și trebuie tratată ca atare în Codul Civil. De asemenea, este pentru prima dată reglementată materia acțiunii în revendicare, poate că se impunea chiar și o mai mare dezvoltare a acestei acțiuni, efectele acțiunii sunt bine scrise și ajung la ceea ce reprezintă spaima mea când scriu în materia drepturilor reale, publicitatea imobiliară. Atâta am voit să nu greșesc, atâta am voit să fiu în așa fel, să rămân în așa fel încât să se priceapă câte ceva, să nu se vadă că mie mi-e frică de materie, dar știind foarte bine, foarte conștient fiind de faptul că sunt alții care scriu mult mai bine și mai profund în această materie și din moment ce există curs special, mi se pare că aici, sigur, într-un curs universitar, general, poți să te limitezi la o prezentare cât mai generală cu putință. Și sigur că am încheiat această carte tocmai cu publicitatea imobiliară și sigur că din punct de vedere practic am primit un sprijin deosebit din partea editurii, pentru că eu scriu în continuare de mână și trimit cum pot la editură pentru a se pune în pagină și urmează corespondența specifică. Mulțumesc doamnei Eliane Pătrașcu, nu știu dacă este aici, pentru ajutorul pe care mi l-a dat în acest sens. Mulțumesc editurii, domnului director, pentru modul exemplar în care am colaborat în redactarea și scoaterea acestei cărți. Ei bine, am ajuns la final. Finis coronat opus. Ați asistat astăzi la momentul la care mi s-a mânat o diplomă. Diploma aceasta mă obligă. Ai mei știu foarte bine că nici nu era nevoie să mă oblige, pentru că ei îmi spun că viața, sufletul activității mele a fost, va fi și va rămâne facultatea. Și vă asigur că așa va fi, mai ales când văd că totuși, dincolo de vitregiile pe care uneori ești obligat să le suferi, dincolo de asemenea lucruri neplăcute, dumneavoastră sunteți alături de noi și vă mulțumim! Domnule profesor, ne-ați îndemnat la un moment dat cu, mă rog, sufletul mare care vă caracterizează, să nu ne mohorâm, să încercăm să zâmbim. Vă aduceți aminte? Da, sigur că da. Sunt conștient încă de ce spun. Dați-mi voie să încerc să vă fac să zâmbiți. Cum se spunea după 21 decembrie, nu mor românii când vor mai ia și domnule profesor. Ați mai spus două lucruri la care vreau să mă refer. Unul în care menționați, o frază în care menționați că dumneavoastră scrieți încă de mână. Un profesor american spunea la un moment dat că în urmă cu 50 de ani se scria de mână și existau idei originale. Astăzi stăm cu toți în fața ecranelor, butonăm pe tastatură și greu să mai găsești asemenea idei. Ați mai vorbit și despre cod și recunosc că am avut oarecare emoții, nu știu dacă și Mariana a avut, dar până la urmă înțeleg că punctul noastră de vedere în legătură cu codul este unul pozitiv. Și asta mă face să spun public, în felul ăsta fac și un anunț,
că un profesor din Franța, rectorul Michel Moreau, la o conferință la Poitiers, unde, mă rog, s-a tradus în franceză noul cod civil român, care urmează să apară la sfârșitul lui martie la prestigioasa editură Dalloz, a spus despre codul civil român că este un monument legislativ, că este o sinteză remarcabilă a tuturor marilor monumente legislative continentale. Și e un profesor care nu ne-a vizitat niciodată și pe care nu l-am dus niciodată la restaurantul Muzeu. Dacă în momentul de față, când ne îndreptăm cu voia dumneavoastră spre finalul acestei întâlniri, cineva din sală dorește să spună câteva cuvinte. Este firesc să fac această întrebare, această invitație din partea publicului. Vă rog, îndrăzniți. Studenți, colegi. S-au fi spus tot ce puteau și spus de fiecare. Înțeleg că s-a spus tot. Îmi dați voie să închid, domnule profesor, în aceste condiții? Doamnelor și domnilor, dragi colegi, iubite domnule profesor Corneliu Bârsan, a fost un moment frumos, cum anticipam la început, unul din momentele frumoase cu care ne-a obișnuit facultatea de-a lungul istoriei ei, facultate care, sigur că nu înseamnă numai clădirea superbă proiectată de arhitectul Petre Antonescu, ci înseamnă în primul rând, dacă mi îngăduiți să spun așa, studenții și profesorii ei. Și la sfârșitul acestui moment, pentru care se cuvine să vă mulțumim în primul rând și încă o dată dumneavoastră, domnule profesor, înțeleg că mi s-a dat, l-am felicitat, îl mai felicităm o dată, vă mulțumesc, să vă felicităm. Mie mi se pare, de altfel, vă spun sincer, fără să vreau să intru într-o polemică cu doamna director de departament, că e chiar mai important să vă mulțumim decât să vă felicităm, dar asta este o altă discuție. În orice caz, în acest moment, având mandat din partea organizatorilor, înțeleg, domnule profesor, că putem să invităm pe toți cei din sală să ciocnim alături de dumneavoastră și să vă felicităm, să ciocnim alături de dumneavoastră o cupă de șampanie. Vă mulțumesc tuturor! Bravo,